Acest program poate fi vizionat de toate categoriile de vârstă. Genul programului: reality show. Astăzi, la Schimb de Mame, vom cunoaște două familii între care diferențele sunt frapante. Mai tare dau? O familie muncitoare care s-a realizat în timp. Da, sunt o femeie muncitoare. Nu numai că fac treburile de femeie, fac și treburile de bărbat. Și o familie tânără la început de drum, fără experiență și fără un sprijin important din partea cuiva. Nu trăim după reguli. Fiecare, de exemplu, dacă astăzi ne-am trezit și vrem să facem X, Y, Z, noi ne facem niște reguli pe care trebuie să le respectăm. Anca Alexoiu din Doimai, Constanța, se consideră o mamă și o soție împlinită. Așa. Adică, Adică așa. Noi suntem distractivi, suntem glumeți, ne place să facem haz de necaz. Nu o să mă duci la mare, mă uit în grădină cu furtunul. De cealaltă parte, la Uituz, și Iulia lasă impresia că este mulțumită de viața ei. Deși aici ar fi anumite virgule, cum s-ar spune. Cu toate că încă suntem mici, încă suntem la început și s-au întâmplat foarte multe chestii și noi încă am rămas acolo uniți, încă am rămas unul pentru altul. Cele două femei vor face schimb de mame pentru o săptămână. O experiență unică în viață. Din stațiunea Doimai, familia Alexoiu vă transmite calde salutări. Anca, Pavel și cei trei copii, Bianca, Larisa și mezinul Robert. Tu voi puneți mesele și șezlongurile și uite, și masa aia. Fetele mele, Bianca și Larisa, spun că sunt exagerată cu curățenia, dar n-am ce să fac. Asta sunt eu. Robert, tu strângi melcii și curcodușele care au căzut de aici, de jos, da? Câteodată mă gândesc că am fost un pic cam dură, pentru că eu consider că sunt mai dură eu decât soțul meu în familie, dar cred că le-a prins foarte bine copiilor. Uite, iei direct de aici și bagi în pungă, vezi? Așa, mamă. Dar știu să fiu și prietenă, cea mai bună prietena lor. Adică eu sunt nu numai mamă, sunt orice, vorbesc cu ei. Orice, începând de la tabuuri până la orice. Din Uituz ne salută tinerii soți Iulia și Cătălin, băiețelul Luca și bunica Mariana, mama lui Cătălin. Vrei să ieși ardei? Da. Faci să iau. Cu ciorbă? Da. Anca este o femeie foarte activă. De-a lungul anilor a suplinit cu brio absențele soțului, el muncind mulți ani pe mări și oceane ca maestru principal în marină. Soțul meu e foarte important în familia noastră. Adică fetele nu se feresc, chiar nu se feresc de el. Orice discută cu el. De băieți, de absolut orice. Eu sunt aia care îi cert mai des, dar și trece mai repede. Eu nu știu când îi trece, intervin și deja când am intervenit, deja e prea târziu, ne certăm între noi. Sacrificiile lui Pavel au fost cu folos. Făcând echipă foarte bună cu Anca, cei doi soți și părinți se bucură acum de o casă așa cum au visat și de un trai lipsit de grijă alături de trei copii foarte bine educați. În prezent ne bucură că am reușit să ne terminăm și noi căsuța, pentru că ne-am chinuit de ceva ani de zile, am tot început și n-am sfârșit abia acum. Sunt foarte mulțumită de copiii mei. Uitându-mă în jur și la alți copii din generația lor, ei chiar sunt. Chiar dacă este încă în câmpul muncii, cum se spune, lucrând ca vânzătoare la un magazin de haine, Anca nu neglijează deloc casa și nici relația cu copiii. Iulia și Cătălin sunt doi părinți foarte tineri, aflați la început de drum. Fără un sprijin material în viață, au un trai care din exterior pare destul de greu. Dar ei nu se plâng. Să fie obișnuință, să fie nivelul așteptărilor mai mic, greu de spus. El își dorea foarte mult un parfum, că îl găsea super bine. Da. Și nu a zis că vrea. Adică doar a văzut, a zis că îi place și l-am adus. Sau nu contează că costă mult, că costă puțin, gestul ăla contează, că băi, l-am adus și l-a dorit, îl are. Cei doi soți împreună cu copilul lor, Luca, locuiesc în casa părintească a lui Cătălin. Însă nu se poate spune că prezența bunicii le ușurează foarte mult viața. Ei, mai sunt certuri. Nu spală vasele. Și la asta eu mă mai aprind câteodată. Nu-mi place să spăl vase, deci nu fac orice altceva. Iulia și Cătălin au locuri de muncă destul de modeste, care nu le permit să economisească sau să facă mari investiții. De aceea viața lor pare blocată într-un soi de trenare. Până la moartea tatălui meu, noi am decis să ne luăm o casă.
în care am și stat un an și ceva. Un an și 6 luni. Când s-a auzit că tata a murit, ne-am mutat aici. Noi nu ne-am întors ca să rămânem aici. Deci am venit, am să facem pașaportul la băieți, că am să plecăm în Spania. După aia și mama lui era un pic bolnavă, e și acum a fost întotdeauna bolnavă și am zis ca să rămânem. Da, și am zis că ok, rămânem, ne găsim aici ceva de muncă. Chiar dacă se confruntă cu multe lipsuri, cei din Noituz se declară totuși mulțumiți de viața lor. O viață în care pentru Iulia odihna este destul de importantă. Da, când sunt acasă și când nu am nimic de făcut, eu dăm foarte mult. Cele două mame se pregătesc acum de plecare. La 2 mai, Anca este asistată de cele două fiice, care par mai degrabă două prietene mai mici. Dau loc toate? Uite mă de aici că le fac eu loc, să vezi. Ce e aici? Pantofi, sandale. Unde trebuie să ajungi? Lavaj la porcilă. Nu știu, să sperăm că nu contează unde ajung. Aici mi-am băgat pantofi de ocazie, poate merg și la vreo petrecere. Da. Da. Nu, a? Adică cum nu? Mă duc doar la muncă? Vreau și la relaxare puțin. La Uituz și Iulia este asistată de soacră, iar Cătălin o ajută. Numai rochia asta o iei? Da, păi dar nu mă duc la nuntă. Dar cea albă? Care ai pus-o, nu vrei? E prea scurtă. Faci tu parada mole. O să fie dor de mine? Normal. Nu. Nu? Nu cred. O să fie normal. Lasă că vine o mamă măcar pe jumătate ca mine. Pantalonul ți-ai? Ba da. Nici multe, că știu că e cam sâlă să le tări după tine. Eu cred că mi-ajunge atât. A sosit momentul plecării. Anca și-a la revedere de la 4 pezi și apoi încearcă să nu transforme despărțirea într-una cu lacrimi, doar că fetele au o altă simțire. Nu mai plânge, te rog. Plâng și căței după mine. Și vă iubesc. Hai, aveți grijă, da? Da. Hai că trec repede. Trec repede, da? Să bei apă. Te iubește mami mult. Pleacă și Iulia, nu înainte de a primi ultimul sfat de la soacra ei. Da, mama, pupă. Să fii tare, să ai grijă de tine, să fii Da, mami. curajoasă, ascultătoare, harnică, ca de obicei. Să-mi scrii după ce vii. Pa, Luca. Pa. Cele două mame au plecat la drum, iar noi nu putem rata ocazia să vă arătăm frumusețea litoralului privit de sus. Merită atenția preț de măcar câteva secunde. Revenim acum la mame și la trăirile lor. E greu. Adică n-am plecat niciodată și e puțin greu. Puțin, am emoții foarte puține, nu mult, puțin. Adică eu am mai fost plecată, aș mai sta fără el, a fost și el plecat, dar n-am fost niciodată așa ca să nu pot să vorbesc cu el, copilul. Ne mai bucurăm puțin de peisaje, dar revenim la ideea de emisiune și la un moment pe care mamele îl așteaptă, aflarea destinației. Județul Constanța, eram sigură de asta. Deci eram sigură. Nu am fost niciodată, mi-am dorit întotdeauna să ajung la Constanța. Deci nu cred. Comuna Uituz, județul Bacău, Moldova. Soțul meu moldovean la moldoveni. Mă aștept la copii mai mulți. Animale, gospodărie. Mi-aș dori să fie o familie ca și noi, mai modestă. După un drum de câteva ore, cele două mame ajung una la casa celeilalte și au la dispoziție o oră pentru a inspecta casa și pentru a afla regulamentul după care ea funcționează. Ups. Hai, fugi aici. Fugi că mi-e frică de tine. Da, căței, mi-e frică de ei. Am fobie de căței. Am eu o experiență neplăcută cu ei din trecut. Și îmi doream să nu aibă câini. Era singurul lucru care îl voiam. Wow! E o casă foarte mică. E clar că sunt mai
amărât, să zic așa, un pic. Hai, nu vine să cred. Numai perdele. N-avem uși. Asta e baia? Nu cred că asta e baia. Au curte mare. Eu nu am așa curte mare. Se pare că sunt un pic mai petrecăreți, ca boxe, grătar, terasă, scaune, hamac, umbrele, tot, ca la carte. Nu cred că e cazul să mă descalț. Deocamdată. Dar ce e așa întuneric aici, nu? Becuri. Vai de capul meu, dar aici sunt clai peste grămadă. Hai, uite cât e de frumos aici. Asta e o măsuță de fotbal, bicicletă, mama e sportivă, e petrecăreț, tăticu. Boxi și aici, boxi și în spate, microfon. Da, avem camere aici. Ce de plușuri. Sala de mese. Aici e sala de mese. Da, e foarte aglomerat, toate sunt foarte aglomerate, adică nu sunt organizate, dacă ar fi un pic organizate. E atât de spațioasă bucătăria. Cred că mămici o să-i lipsească un pic confortul de aici. Pentru că nu am bucătăria atât de mare, nu am atât de mult spațiu oferită de către echipajul fregatei Regina Maria, domnule Alexoi Pavel, cu ocazia trecerii în reservă. Asta e bunicul meu, ca sigur e bunicul. Așa și grădină. Am văzut WC-ul. Hai că nu-i departe. Uite cum așteaptă WC-ul, crăcănat. Cred că au ceva animale. Sau... Dar vine un miros izbitor de porci. Au fost la WC-ul. Nu mă așteptam la așa ceva. Mă așteptam să ajung la țară, la animale, la... Dar la așa ceva nu mă așteptam. Aici că e camera uneia din fete. E mare fetița. Are 18 ani. Liceal, deci da, fata a terminat liceul. Alexoi Mihaela, 9-10, 9-50, 8. De media 9-50, 9-64. A 11, clasa 11, fata. Aici trebuie făcută o curățenie ca să pot să stau, că altfel nu pot să stau. Deci măcar bucătăria și camera, ai WC-ul e afară. Ai, eu să-mi pun o mască. Chit că s-a terminat cu măștile, eu o să port mască în continuare când merg la toaletă, dar în bucătărie și unde o să dorm eu, unde să-mi spune tăticul că o să dorm. Cred că aici, pe canapea. Uite, vezi? Musafirii dorm pe canapea. Aici e camera băiețelului, clasa 4-a. Ok. E mare. Mă bucur că sunt mari copii. Ia, cu Pampers! Nu cred! Ați de schimbat Pampers. Chiar îmi place lucrul ăsta. Mai mi-aduc și o aminte puțin cum e cu copii mici care mi-au crescut. Mă antrenez pentru când o să devin bunică. E spațioasă baia. Deci la mine e un pic mai greu cu dușul, cu spălatul. Spălatul, când mă refer spălatul, nu avem mașini de spălat, avem apă, deci... Dar că baia încă facem la Lighean. Deci nu cred că mi-ar fi rușine să spun asta, cred că toți au făcut cândva baia acolo. Am avut și duș, am avut și cată când am stat la bloc. Dar acum e acum. O să rog pe tata să mă lase să profit de această minunată cadă și cu siguranță, da, o să vin și o să fac, dacă mă lasă. E ok. Concluzia, casa arată bine, interior, exterior. O să am treabă săptămâna asta. Multă. Foarte multă. După primele impresii, unele bune, altele mai puțin bune, mamele află regulamentul ce le-a fost lăsat. Bine ai venit la noi, eu sunt Anca. Pe soțul meu îl cheamă Pavel și avem împreună 3 copii. Bine ai venit la noi. Mă numesc Iulia, am 21 de ani. Uai, ce tânără e. Iar Cătălin, jumătatea mea e cu 4 ani mai mare. Vai, dar sunt tineri. Avem împreună un băiețel de 2 anișori pe nume Luca. Deci un băiat. Dar foarte multe jucării pentru copilași. Să îi fac toate poftele. În perioada vacanței, fetele muncesc ca să facă un ban. Robert e răsfățatul familiei. Deci ok că le învață cu munca de acum, ca să știi cum se face banul, să știi că e muncit, să-l aprecieze. La Uitu suntem de puțină vreme, că înainte am locuit în vestul țării și la Onești. Aici stăm cu soacră mea, pe care o cheamă Mariana și care te va mai ajuta la una alta. În casa aici? Vai de capul meu!
Păi și unde doarme și soacra și copilul și mama și tata și eu unde? La vecini? Eu sunt șefa pe aici, dar nu consider că sunt apreciată tocmai pe cât merit. Oricum, să știi că viața m-a învățat să fiu și răbdătoare și înțelegătoare. Că dacă nu eram așa, poate că nu eram acum echipa care suntem. Deci la mine acasă nu sunt șefi. Cred că o să învăț ceva de aici, fiind mai mari ca noi. Eu și Cătălin lucrăm în ture, eu vânzătoare la el ospătar, deci lucrează amândoi. Păi de-aia n-are timp de casă, că soacra nu cred că face curățenie. Are grijă de copil. Eu și Cătălin ne mai și certăm aproape zilnic. Adică ne mai și certăm aproape zilnic. De fapt, dar nu ne ține mult, că ne iubești, ne băgăm repede. Să-mi uzi neapărat florile, inclusiv smulsă bureiana la cele din grădină, iar curtea să fie măturată și înricită mereu. N-ar fi asta o problemă. În primul rând, sper să se obișnuiască Luca repede cu tine, că e un copil mai sensibil. După ce se trezește să-l speli cu șervețele umede, că nu suportă apa, mai ales pe față. Fiecare întreține curățenia, cel puțin în camera lui, se speli zilnic pe jos, se curățe aragazul după ce gătești. Mi se pare foarte ok, adică curat trebuie să fie oricând, oriunde, deci aici nu am ce să comentez. Să mergeți la plajă și să vă distrați. Nu știu dacă o să merg la plajă, dar mă bucur că am ajuns aici, aproape de ea. Reticență la plajă? Mai rar auzim asta, poate vom afla și de ce. Până atunci ne interesează felul în care mamele de schimb își cunosc familia adoptivă. Bună seara! Numele meu e Pavel. Iulia. Fata Larisa. Larisa. Robert. Iulia. Cea mai mare. Încântată. Da. Acum o să ne spune și dumneavoastră cine sunteți, cum vă cheamă sau? Iulia, sunt curioasă de unde veniți? Județul Bacău. Excelent. Da. E bine. Un copil, un bebe mic, 2 ani și 2 luni. Ce plăcere. Stăm jos. Are și un nume, un băiețel? Luca, da, Luca Ștefan. Frumos. Mai exact din Bacău, din ce? Comuna Uituz, da, e Comuna Uituz, o sătuc de lângă Bacău. Da. Câți ani credeți că am? Și eu știu, junior până în 30. 26, 25. Acolo. 21. Nu o consider o mamă de schimb deloc, pentru că e apropiată de vârstă și cred că o să ne înțelegem ca niște prietene. Ce înțeles? Nu zic că nu-mi place de asta sau gen așa, e foarte de treabă. Dar nu știu, nu mi se pare că respectă emisiunea ca schimb de mame. Ba da, pentru că este mămică, Robert. Păi da, la 21 de ani, adică... Da, Robert are băiețel de 2 ani. Și tu ai avut 2 ani la un moment dat. Toți am avut 2 ani la un moment dat. Hai, nu știu. Robert, ești genial! Nu aveam cum să tăiem părerea ta la montaj, mai ales că sora mai mare a explicat de ce ai o mamă de schimb atât de tânără. Mergem acum la Uituz să vedem dacă acolo se respectă emisiunea. Hai, ce băiat drăguț! Mulțumesc! Eu sunt Anca, Luca, eu să fiu mămica ta până vine mămicuța ta, da? Vai, dar ce băiat frumușel! Să rămâna! Mariana. Anca, îmi pare bine! Bine v-am găsit! Să sănătoase! Mulțumesc foarte frumos! Să rămână! Bună! Cătălin. Anca, îmi pare bine! Am văzut că e super! E prima dată, omul se citește pe frunte. Unde ai ajuns să... Sunteți curioși? Da, știți că așa. Să ne duceți la Constanța. La 2 mai, da, Constanța, județul Constanța, la mare. La mare a ajuns, da? Da, la mare a ajuns. Ea o să fie în concediu. Eu sunt un pic mai mare ca voi. Nu-i problemă. Ca tine și ca Iulia. Ca mine nu cred. Da, ca dumneavoastră nu. Văd că s-au bucurat foarte mult că au cu cine să vorbească și ei vor comunicare. Asta e un lucru foarte bun pentru mine. Ia să-mi arătați și mie unde mă instalez. Aici. Aici, în camera asta aici? Da. Aici. Și cum facem? Cum facem? Aici cine doarme de obicei? Aici e camera mea și a lui, și a lui. Și stasul toți 3, da? Da. Și doamna? Eu acolo. Acolo. Da, o să fie problemă că... Și eu o să rămân aici cu băiatul? Da. Și tu? Eu o să găsesc repede. Nu-i problemă. Am văzut că aveți multe cămăruțe. Cum să nu? Acum s-au făcut că copiii au fost plecați în altă parte și până s-au revenit înapoi. Noi am rămas 2. Din 2 am Da, am văzut. Condoleanțe. Și trebuie să treceți. Eu zic că
cel mai bine e să vă faceți de lucru, aveți nepoțelul. Dacă nu spui el, n-am treabă. E foarte bine asta. Că ei, și de ce, nora mea și cu băiatul lucrează. Și eu să rămâneți cu băiatul. Așa, e foarte bine asta, că dacă n-ați fi cu băiatul, cred că aș lua o piarătură cu capeul ăsta. Acum sunt și eu. Da, îmi place de dumneavoastră și sunteți super ok. Am zis să dea Dumnezeu să vină o mamă de schimb. De ca să vă suflet. Să fie comunicativă, să vorbesc. Ca asta... De asta aveți nevoie. Da. La prima vedere, chiar mi se pare ok. Cu timpul vedea care-i treaba. Cu toate că e mai în vârstă ca mine, o să ne purtăm ca și cum ar fi de aceeași vârstă, zic eu. Primul lucru pe care o să-l fac o să fie... O să merg la magazin să-mi iau... să-mi iau o copaie să mă spăl. Pentru că sunt de la drum și eu am nevoie de un duș. N-am o problemă că nu mă spăl la Leghean. N-am niciun fel, că și eu mă spăl la Leghean înainte. Doar că vreau să fie... A dumneavoastră. Al meu, da. Acum nu e normal, dumneavoastră ne spălăm în Nu, dar nu e... Gândesc bine? Da. Gândesc bine, da? Mă bucur că ne înțelegem. Da, așa este. Nu? Gata? La magazin. Recunoaștem că nu mai ținem bine minte cele peste 400 de emisiuni din ultimii 17 ani, dar este posibil să avem de-a face cu o premieră. Mama de schimb își cumpără o copăiță pentru o băiță. Ce drăguț! Anca, ne ierți, dar știam de la început că vei găsi soluții la oituz. Melc, codobelc, scoate coarne, băurești. Ha? Ce zici, Luca? A nebunit mama? A nebunit mama? Deci am un ecou aici, pot să fac o melodie deja. După o zi lungă, mamele se pregătesc de odihnă. Cum te simți aici unde te instalezi? E ok. Adică n-ai fi preferat în casă cu toți la grămadă? Sunt singur aici, eu cu mine, cu gândurile mele. E bine, ai și baie acolo? Da, dar uite... În partea cealaltă la... Asta voiam să îți zic acum. O să avem... Nu are baie. Deci nu, practic... Nu are o baie specială. Nu, uite, dar practic... nu face nici la linia. Ba da. Ba da? Ba da. Uite, știi, de exemplu, îți dau camere, iar de aici trebuie să treacă așa prin camera soacre ca să ajungă la modelul ăsta de aici, numai că sunt chiar cu pereți și cu uși între ele, nu? Ceva în genul. Adică ar fi cameră și din nou cameră. Da, ceva în genul ăsta. Sau bucătărie, separate cu ușă, cu tot ce trebuie. Da, bineînțeles. Așa cum ți se pare confortul aici și cum e acolo? E super ok, n-ai cum să compar. Noi acum stăm cu soacra, deci noi ne-am stat acolo cu ea, lângă ea. Deci, practic, de asta condiții nu prea sunt. E acolo când am stat, a stat ea și soții și atât. Tu ești mulțumită de situație în sine? Să zic așa, de pe scară de la 1 la 10, cam cât de mulțumită sunt când stau cu ea acolo? Nu, spune-mi așa, în cuvinte. Nu, zic de pe scară de la 1 la 10, un 7,50. De la 1 la 10 deja înseamnă destul de mult, adică ai... Nu pare nemulțumită la 7,5. Problemele pe care le are sunt destul de serioase. Acum, dacă le percepe într-un mod pozitiv, pentru că ea le prezintă într-o lumină mai slabă, mai ca și cum n-ar fi chiar o mare problemă, dar m-aș bucura să aud că e așa și că au trecut cu bine peste toate greutățile. Eu zic că dacă vrei să realizezi ceva și să poți la rândul tău să ajuți pe altcineva, uite cum suntem noi acum, am ajuns în situația de a fi nași. Adică să coordonezi pe cineva. A trebuit să ne rupem cumva. Am avut chiar discuții între noi pe ea. Mama, mai lăsăm, mai avem grijă și de noi. Trebuie să fiți și voi singuri. Îl aveți pe Luca și nu puteți să faceți... E vorba de intimitate. Okay. Ei încă n-au un loc al lor. Adică inclusiv ăsta unde stau acum e al părinților lui. Încă nu sunt stabili, nu sunt ca o familie unitară. Avem deja primele concluzii la 2 mai, iar la Oituz avem un final de zi mult așteptat de Anca. Mă spăl și eu că de la drum sunt varză, eu cu mine, cu Ligheanu, astea sunt condițiile, n-avem ce să facem. Mă duc să mă bălăcesc. Să rămână Anca la noi și să lăsăm pe mami acolo, nu?
Bufnește și râsul. Vrei să slăbești? Da. Vrei să te ajut? Dacă vrei, poți, ai timp. Săptămâna asta. Nu mă așteptam să intre neapărat cu totul în apă. Copilul e mușcat de purici. Am văzut că i-a scadus mâța în casă. O menajează cam mult. Soacra trebuie să știi cum să o iei. Sare de produse. Este cea de-a doua zi a schimbului de mame, care la Uituz începe de vreme, după o noapte nu tocmai de vis. Spatele mă doare. Trebuie mai obosit decât m-am culcat. Deci bine, n-am dormit azi noapte. Bine, una că am stat cu grijă că, e copil mic și trebuie să... Eu am rămas foarte surprinsă când mi-am zis că el se trezește peste noapte și trebuie să-i dau un biscuite să mănânce. Deci copilul mănâncă noaptea, ceea ce nu e normal. Chiar dacă nu a dormit, Anca și-a propus să fie foarte prezentă în familie. Luca are nevoie de o mamă. Luca, facem un nouț? Seamă? Moale? Da? Hai să facem, ia să vedem, să-mi arăte. Acolo sunt cartofi dincolo. Ăștia nu trebuie să stai la congelator? Dar nu mai încape, nici bunica nu mai încape acolo. Prea plin? Scoate tigaia și uleiul. Da, și stai ca să spun mai întâi. Lasă că o spăl eu. Da, vă ajung că mi-mi place. Da? Îți place? Așa o ajut și pe Iulia? Bun, bravo. Uite, mănânc și eu cu tine. Vrei să mâncăm împreună? Mâncăm împreună? Hai! Așa. Da, ce darnic și ce... Așa, ia să vedem, ia cum e amândoi acolo. Ia, fac și-o ca tine? Singure? Încet, mai câte... Frige? Frige? Hai, știi și tu că frige. E bun? Da? Ai grijul ei, văd că grijul ei copilul. Se vede că are copii, se vede că e familiară, se vede că e harnică și că vrea și poate. Față de mine, e o persoană mai matură. Nu pot să zic că pot să mă pun cu ea. La 2 mai, Iulia a dormit până mai târziu. Să-i fie de bine. Doar că soarele e deja sus pe cer și oamenii de aici s-au apucat deja de mișcat lucruri prin curte. Bună dimineața! Bună! S-au trezit copiii? Fata cea mare, a plecat la muncă deja. Am dus-o de dimineață. Iar cealaltă nici nu știu. Eu am fost la treabă pe aici, prin grădină. Hai să vedem cu copiii care... Da. Vedem ce fac, dacă mănâncă, nu mănâncă. Sau ei înainte încerc să-l trezești pe Robert? Încercăm, vedem. Vezi cum reacționează doar. Da, vedem, încercăm. Revenim la Uituz, unde Anca încearcă să afle mai multe despre familia în care a ajuns. Voi cât aveți de când v-ați mutat aici? 2 luni. 2 luni avem de când am mutat. E aglomerată casa, așa că v-ați adus și lucrurile. Da, și după cum am spus, eu în mare parte eu n-am băgat niciun ban aici. Nu, ce-am băgat eu cu soțul meu și din pensia lui. N-am băgat niciun ban, dacă băgam, se vedea. Și urmează să faceți voi, nu? Da. Așa am spus. Vreau să facem un pic de curățenie în cameră unde... La copil, acolo unde am dormit eu. Da, oricum. Și să... Dacă a adus pisica, trebuie schimbată lingeria spălată. Așa că l-a pișcat și pe el și pe mine, cred că de la pisica aia. El s-a atașat de pisica de el și acum cred că să nu fie și acum în casă. Copilul e mușcat de purici. Am văzut că i-a scadus mâța în casă. Și pe mine m-a mușcat. De-aia am și zis că să fac un pic de bag la spălat în cameră, să aerisez. Acolo nu e geam, nu ai cum să aerisești, e un minus tare închis. Și facem treaba asta cu plușurile, cum am zis eu? Le dăm departe. Te rog. Promit. Da? Eu am înțeles că ei s-au mutat doar de 2 luni de stă cu maică sa de când s-a îmbolnăvit. Dar e casa înghesuită, aglomerată. Măi, ia niște cutii, ia niște organizatoare, fă cumva, șterge un praf, dă prea multe covoare. La ei fiind aglomerate, ei trebuie să fie totul simplu, cât mai eliberată, cât mai aerisită camera. E bun? E bun? Să încercați să-i luați... Că și aseară ai mâncat și nu e prea bun. Asta vreau să zic, și aseară am mâncat tot cu ciocolată. Încercați să nu-i la seara cu ciocolată, că el de-aia agită noapte. Nu, el asta o bagă. Asta nu mănâncă, cred că mănâncă cam... 4 mănâncă din astea. Sunt ok astea, sunt mult mai ok decât ceva de genul. Și seara o să încercăm să-i dăm din alea.
E bun? Ia, golarele. Luca, bem ceai? Tati, ia spune tu lui tata. Se doare de mami? Îți place mai mult de Anca? Să rămână Anca la noi? Și să o lăsăm pe mami acolo? Nu? Buvrește și râsul. Ce vorbești, măi, tati, acolo? După o dimineață relaxantă, la 2 mai, Iulia încearcă o inițiativă. Nu era în planul familiei, dar să fie bine primită. Tăticu, nu crezi că ar trebui să strângem și vreo 2 curcudușe din copac, că sunt prea multe, cad pe jos? Ce problemă? Facem un compot, o dulceață. Vrei să te ajut cu scuturatul ca să cadă Hai, nu, alea... să mă duc să chem copiii. Pentru scuturat? Nu, o să-i strângem. Păi nu, pentru dulceață e direct din pompe, alese, de-alea negre, de-alea... Da. Da? Da? S-a pus puțin în spate să mă ajut să strâng niște corcudușe. Da. Îl chemăm și pe Robert. Robert? Da. Vii în spate să ne ajuți? Cu ce? Să strângem corcodușe? Da. Uite, tu poți să mă ajuți pe mine, să le strângem pe astea după jos. Ok. Asta mai turstit așa, nu? Toate. Ca să faci un curat, nu? Da. Robert, tu mai ajuns pe mami cu treburile din grădină, nu știu. Da. Da? Ce obișnuiești să faci sau la ce obișnuiești să o ajuți? De obicei să strâng melci de pe gard, de pe pomi. Ok, și altceva? Cam atât. Să mai scot luminile după ce, înainte să udă tati grădina, scot luminițele ca să nu le surpească. Dar pe tati mai ajuns la treburile astea de bărbați, cum ar veni? Gen te bagi, te bagă și pe tine în chestiile lui? Nu, da. Ce te pune să faci sau ce faci? Să mai tai un lemn, să construiesc în general cu el, să ajut la treabă. Tu la Risau mai ajuns pe mama? Da. Cu ce? Ce te pune să faci? Cu tot ce e nevoie, când la curățenie, în grădină, de obicei, că îi place foarte mult să stea în grădină. Cine a muncit mai mult pentru grădina asta? Mami, cea mai mult, dar și tata a lucrat. Noi copii, așa, mai pe lângă, cu scosul rădăcinilor, chestii din astea mai micuțe. La drept vorbind, nu prea avea nimeni chef de strâns corcodușe, dar e de apreciat bunăvoința copiilor și a tatălui. În cealaltă parte, maturitatea Ancăi se face deja simțită, iar întrebările pe care le pune nu au ca scop bârfa, ci mai degrabă încercarea de a cunoaște mai bine ecuația familiei. Cum vă înțelegeți cu Nora? Mai ies cântăi? Contraziceri. Contraziceri? Da, mi-a zis și Cătălin că ea se contrazice foarte mult. Contraziceri. Eu dacă îi spun ceva, de exemplu, o venit într-o seară acasă și zice, eu am luat și încărcătorul la telefon. Eu am văzut numai cheile pe masă, nu am văzut niciun încărcător. Nu și nu. Dimineața când i-a spus, a găsit în mașină la patroană, la șefă. Și eu dic, zic, vezi ce ți-am zis? Ceva. Da, e ca și cum v-ar certa. Iar e cum să spui, un tic din ăsta care eu, când îmi zice ceva că nu este adevărat, îmi vine să plâng. Am înțeles. Da, și dintr-o dată mă supăr. Am înțeles. Da. Da. Și vă ia apărarea Cătălin? Adică ei se ceartă, certurile lor sunt așa din cauza asta că vă mai certați dumneavoastră cu ea sau? Nu, ei se ceartă. Dar cu ale lor? Se ceartă de lor, că ea ține prea mult la băiețel, ea vrea să fie, dacă de exemplu Cătălin e mai restrâns să nu facă mizerie sau ceva, Iulia îl lasă să facă ce vrea. Dar știți de ce? Pentru că ea nu prea stă acasă. Exact. Și da, pe de el e și cu el, am văzut și cu el, vrea să facă și curățenie, vrea și grădină, el face de toate. O menajează cam mult. Soacra trebuie să știi cum să o iei. Eu m-am descurcat cu ea. Adică dacă știi cum să-i vorbești, ea pare femeie de treabă. Iulia, dacă ar fi puțin mai șmecheră, adică ca să se înțeleagă cu ea, trebuie să intre puțin în, cum să zic, în grație, trebuie să știe cum să o ia, să vorbească cu ea. Cel mai bine pentru ei este să stea singur. Tot așa am zis și eu. Eu dacă m-am băgat într-o zi, tot așa.
și am rămas dușmană, șef. Asta zic că trebuie să sunteți între Ciocan și Nicovală. Este băiatul? Tac și înghit. Mă bagă în cămăruța mea și mă uit pe telefon și tac să ceartă. E greu și pentru ei, că nu au intimitate. E camera... Să facă. Da, tineri. da, așa e. Am înțeles că n-au decât am putut, am făcut. Da, așa este. Eu de trebuie acum să-i ajutați, facă. e foarte bine că-i ajutați măcar cu copilul. Da, că îi scutiți foarte mult din punctul ăsta de vedere. Intimitate nu au, clar. Eu aseară mi-am pus o perdea la cameră să am intimitate. Mama se uită fix în pat. Eu nu știu ei cum... Dar mă rog. Câte linguri gust are? E pe gust. Adică o gustăm? După gust. Cam cât puneți de obicei? 3 linguri? Da, punem la 3 linguri. Punem la 3? Și apa o punem rece? Da. Bun. Ce punem deasupra? Acum? Putem să punem din asta? Ce puneți de obicei? Folie din asta? Sau din aia transparentă? Când trebuie să umblu la ea, pun din asta. Da? Punem din asta, nu e problemă. Și stă așa? Și cum îl vânturați? Păi ridic asta și pun în găleatele răsturnați și așa? Unde îl punem acum? Unde trebuie să stea? Acolo. Aici pe masă? Acolo. Să fie aproape să-l vântur. Este cea de-a treia zi în care aflăm un lucru important despre Robert. Deși încă un copil, este foarte atent la fizicul lui, pe care a început de ceva vreme să și-l modeleze. Bravo! Ce faci, Robert? Sport. Bine, de câte ori pe zi faci? 2 ori. De dimineață și seara. Păi te povestește-mi cum ai început să faci. De unde te-ai apucat? Ce inițiativă ai avut? Am avut un idol la vreo 5 ani. Așa. Mă uitam la un om bodybuilder și am zis că da, vreau să ajung ca ăsta. Vrei să ajung ca el? Da, și de mică i-am zis lui mama mea să-mi ia câteva greutăți, nu mari, mici. Și de atunci am început să fac mici. Uite, cum o să fac la biceps cu vreo 7 kg, nu mult. 7 kg? 7 kg. Că bara e 1 kg, ăstea mari sunt de 1,5 kg și am băgat 2 pe fiecare. O să-mi dai și mie mai târziu să încerc. Ce te tu? Dacă vrei și cum o poți. Ia. Deci cum? Așa? Țin-o așa. Așa. Și pe măsură îl ridici. Așa. Mă descurc. Și cât îi faci din astea? Vreo 20 pe fiecare mână. Ok, eu cred că o să fac doar pe singură mână, cu stânga nu pot. Uite, mai am și ăsta. Ăsta este folosit mai mult pentru umeri și pentru spate. Tu faci vreun sport, ceva? Nu am făcut niciodată sport, nu am făcut niciodată sportul nici la școală. Mai ales acum, în perioada asta, chiar n-am făcut tot ce țin sport, n-am făcut. Că nu m-a lăsat. Și noi vrei să te apuci așa? Să știi că m-am gândit să merg la sală, m-am și înscris la sală, mi-am luat un antrenor personal. Hai să zic ceva. Exercițiile pe care le faci îți cam vreo 40%. Restul de 60% este dieta pe care o ai. Deci tu dacă vrei să slăbești, îți trebuie o dietă perfectă. Am un regim alimentar care eu încerc să-l respect, nu știu cât îmi iese, dar eu încerc. Și ce mănânci ca să... Ce mănânc? Mănânc de toate, dar cu proporții mici. Vrei să te cântărești? Da, chiar îți vreau să știu cât. Uite, am aici un cântar. Cât ție să vede? 92 de kilograme și 3. Vrei să slăbești? Da. Vrei să te ajut? Dacă vrei, poți, ai timp. Săptămâna asta. Deci acum e 92,3. Da. Cum ar fi că înainte să pleci acasă să ai 91? Zic că 300 în câteva zile ar fi super mișto. Cred că o să slăbească Monica, cât am zis eu. 91 de kilograme, cred că ar fi ok pe o săptămână.
La Uitus, tensiunea plutește în aer. Anca s-a obișnuit cu ideea unei săptămâni grele, dar după încă o noapte deloc confortabilă, simte că îi va fi din ce în ce mai greu. Eu o să lipsesc de vreo 10 minute. Da. Plec un pic, mă lepă. Da? Mă duc să fiu așa, eu cu mine mă uit puțin pe aici, prin zonă. Cum vrei. Ies puțin. Cum zici? Hai, și când mă întorc, dacă e, mâncăm. Dacă ți-e foame, pune mâna și mănâncă. Nu mi-e foame, da, ferește că când era foame mânca până acum. Da? Nu vreau să mănânc singur. Hai, pa, mă întorc în 10 minute. Bine. Mi se pare că o cam greșit la chestia asta cu pui mâncarea fără furie și pleci. Iulia nu face chestia asta. Acum nici nu mai am poftă de mâncare. O fi agitat, nu-i convin chestii. Tatăl nu prea înțeles ce se întâmplă, iar Anca, în locul unei scene, a ales să plece ca să-și pună ordine în gânduri și în simțire. Începem să intuim despre ce este vorba. E foarte greu. Deja mi s-a făcut dor de casă, deci că stau de o săptămână aici. Mi-e dor de copii, mi-e dor de veselia mea de acasă. E sumbru aici, e tristețe, doar ne văităm. Cătălin încearcă să... Adică să o facă pe plac, așa e cum îi face și Iuliei. E un om super, dar e tristețe, e... Nu sunt să vină, hai, ce facem azi, să fie puțin mai vioi, puțin mai optimiști, mai... E așa, în fiecare zi la fel. N-aș putea să trăiesc în familia lor, adică așa cum sunt ei. Mă lași puțin. Mă lași puțin. Eu vreau să fiu puternică, pentru că eu am venit aici, ei au nevoie de sfaturi și chiar mă simt în măsură și m-am simțit în măsură să le dau sfaturi. Cel puțin Cătălin o să se schimbe. El este foarte încântat de... Chiar mi-a spus că a învățat multe de la mine și chiar vrea să ține legătura doar pentru a-mi cere sfaturi. Da, am realizat că misiunea mea, de fapt, asta e, de a le schimba puțin principiile. În rest, eu nu cred că am ceva de învățat de aici. Viața mea e foarte frumoasă. Familia mea e perfectă pentru mine și n-aș da-o pentru nimic în lume. De aștept să mă întorc acasă. Mi-e dor de ei. Mult de tot. După confesiunea Ancăi, schimbăm registrul și mergem la 2 mai, acolo unde familia Alexoiu nu putea rata ocazia să-i propună mamei de schimb o zi pe plajă. Asta chiar dacă pe Iulia nu pare să o miște mai nimic. Ochiul cu vai au reușit probabil fetele, au convins-o să vină până la plajă. Vrei să mergem cu picioarele pe apă? Da, dar eu nu mă dezbrac. Păi nu, mergem așa. Nu suntem pe dezbrăcatele aici. Hai. Da. Hai. Cred că o să fiu singura ciudată după plajă care o să intre îmbrăcată. Nu mă așteptam să intre neapărat cu totul în apă. A fost ok și că a intrat cu picioarele. A fost bine cât a stat. Știi cum face sport? Face ăla de acolo? Ba, nu am sincer. Ai făcut vreodată vreun sport din asta aguat? Nu. Ți-ai dorit să faci? Nu. Mi-e frică. Da? Chinautic. Ei, chinautic. Nu se mai zice chinautic? Nu știu cum se numește mie. Se pare că nu expertă. Ai scufundat odată? Nu. Voi v-ați scufundat? Da. Nu. Nici nu voi încerca. Nu doresc. Pe Robert? Nu pe Robert. Robert, uite-l pe Robert. Uite Licea. Când ajungem la plajă ne simțim bine, adică stăm, ne jucăm, intrăm în apă, că ne bronzăm, da. Ea și cu mami de fiecare dată se bronzează. Eu și cu Robert intrăm în apă și tati și intră în apă și stă și plece așa. Voleiul a
fost ca la plajă, adică greu de convins. Nu știu să joc, nu știu să mă deplasez, nu știu să dau cu mingea, nu știu să fac nimic. Ce să caut eu acolo? Nici noi habar n-avem să jucăm, dar ne băgăm în orice activitate. Dacă e constructivă și ne ține împreună ca familie, încercăm să o dovedim. Hai, ce-i timp de mame? Câștigătoare! Schimb de mame a câștigat! Robert, hai, 1, 2, 3 și Robert. 1, 2, 3 și Robert! Să trăiesc bine! Nu ne mai spălăm pe dinți în iuveta de la bucătărie. Și unde? La toaletă? Măcar cât stau eu, aici. Bine. Ok, să schimbă situația. Măcar cât stau eu aici, vă rog. Eu aș vrea să încerc să trezești mai devreme. Sau cel puțin să ieși de cameră când ieșim noi. Pe mine mă enervează când cineva mă trezește. Mai ales cineva vine, hai, trezește. Nu mă aștept ca regulile impuse lui Robert să aibă efect. Am ajuns în ziua a patra când mamele și pun propriile reguli. Începem cu 2 mai, unde chiar ne întrebăm oare ce ar putea schimba Iulia. Robert, ce face? Nu s-a trezit încă, nu? Stai cu minte. E 12 ceasul, aș vrea să fie și el aici lângă noi. Clar nu e, dar mă rog. Da? Da. Te duci tu să te trezești, Bianca? Pe mine mă enervează când cineva mă trezește. Mai ales cineva vine, hai, trezește. Eu trebuie să stau, să gândesc puțin, după aia să acționez. Hai, tata, să auzi, uite, bagă-te acolo peste căței. Robert, cât e ceasul? E 11 și 21. La ora asta se trezește? Dar nu am trezit. Da? Am trezit la 10. Eu aș vrea să încerc să te trezești mai devreme. Sau cel puțin să ieși de cameră când ieșim noi. Știi să știi? Noi toți. Când ieșiți? Păi, asta ar trebui să știi tu. Când am gălăgii să ieși, știi? 9, 10. Știi? Da. Nu. Era și acolo important că sunt niște reguli. Dar tot somnul pentru mine e number one. Să încerc să limitezi timpul petrecut pe telefon, calculator. Ai cărți? Citești de obicei? Nu prea citesc. Da, ai cărți? Da. Păi și nu-i mai bine să citești o carte, practic aceeași chestie cu telefonul, că pe telefon te uiți, vezi niște chestii. Nu e același lucru, da. Măcar cât timp să aici, știi? Da. Păi, cred că o să încerc să mă las măcar să stau 2 ore pe zi pe telefon. N-am nimic de televizor. Nu mă aștept ca regulile impuse lui Robert să aibă efect. Vreau să mă țin de programul de antrenament al lui Robert, că vreau să slăbesc, ca să fiu tu antrenorul meu personal și aș vrea să facem împreună voi două. Da. Dacă sunteți de acord. Da. Aveți de muncă. Eu le-am promis că ea acum are 92 de kg,3 și a promis că ea vrea să... Aș vrea să plec cu 90, da. 91 de 90-91 de kilograme. Eu o să iau în serios treaba asta cu slăbirea. Pentru că nu strică Iulia să mai slăbească. Că, na, 92 de kg la 21 de ani. Păi ăsta a fost regulamentul, eu nu am avut ce să schimb. Voi sunteți extraordinari așa cum sunteți în Mulțumim. Pe Iulia o simt retrasă deocamdată, o să încercăm toată familia noastră să o facem cumva să nu simtă depărtarea față de casa ei. După relaxarea de la 2 mai ne concentrăm pe schimbările de la Oituz pe care le preconizăm, dacă nu mai numeroase, cel puțin mai consistente. Hai, Mariana. Hai, Luca. Să trăiesc bine. Ca la ambasadă și la armată. Regulamente. Ia să vedem. Am făcut regulamente, sper să nu fie... Să nu mă sperii. Să nu vă Eu razna. Îmi spuneți dacă sunteți de acord cu ceva. Zi. Da? Da. Vreau să facem curățenie în camera unde doarme Luca și să scăpăm toate plușurile și curățenie în bucătărie. O să gătesc că stau la voi, dacă sunteți de acord. Okay. Să gătesc doar eu. Hai, ce vrei să scau cu Mireasa. Mi-aș dori să-i facem copilul un loc în spațiu de joacă. Dar unde? Unde vrei să faci chestia? Uite, aici mă gândeam eu, ce zici? Da, păi okay? ți-am zis până în floare, din floare aceea. Despre ce e vorba, că nu înțeleg.
Păi să-i facem ca un gărduț să nu cadă el de acolo. Pentru el e foarte periculos aici, unde se duce el spre poartă să se joace. Îl facem împreună, adică te ajut și eu. Da, chiar mi-ar face plăcere, adică da? chiar Facem împreună. Nu? Adică nu te pun pe tine să-l faci, îl facem împreună. Da, chiar m-ar bucura chestia asta. Nu ne mai spălăm pe dinți în ghiuveta de la bucătărie. Și unde? La toaletă? Măcar cât stau eu, aici. Bine. Ok, să schimbă situația. Măcar cât stau eu aici, vă rog. Ți-ai place aici? Da, uite ce mai degrabă mi-au o cană sau un mă duc în grădină. Sau în grădină, oriunde. Deci asta e la alegerea voastră, unde vreți voi. Da, asta nu mă deranjează, dar chiar. Doar la ghiuvete, la bucătărie, da? Am înțeles. Se aprob. Da? E greu? Nu. Regulamentul lui Anca, care l-a făcut și care l-a avut ea în plan, nu cred că din prima zi, așa, pe parcurs, mi s-a părut chiar ok, sincer. Suntem din nou pe litoral. Aici Iulia ar trebui cel puțin să se simtă ca într-o vacanță, dar totuși ea refuză să se deschidă foarte mult sau să se simtă oarecum stânjenită. Poate află fiica cea mare acest lucru. Voi știți să găsiți de mult timp? Nu de mult timp, Larisa de mai mult timp decât mine. Eu acum de un an jumătate, 2, am învățat-o. Mama voastră sau a început ea singură, a dat singură inițiativa? Mami a învățat. Adică ea oarecum să... nu, ea a întrebat ce pot să fac, ce să o ajute. Și încet a văzut și cum se face, ea și-a arătat de multe ori. Tu de la ce vârstă aici poți să gătești? Nu mai rețin exact vârsta, dar știu că eram foarte mică. Eram undeva în clasa 3-a, a 4-a, nu știu ce ani aveam atunci. Știi? 9, 10? Ceva în genul ăsta, dar știu că prima dată am făcut ciorba. Cu cine ai făcut? Singura. Singură? Da. Nu te-a învățat nimeni? Nu, am învățat să gătesc singură. Ce frumos. Da. Mama ta nu te-a învățat? Dacă era acasă, probabil nu învăța. Ea, la momentul ăla când începeam eu să gătesc, când am început să gătesc, nu a fost acasă, a fost plecată. Și a trebuit să mă descurc să învăț singură, știi? Unde a fost plecat? A fost plecat în Cipru. Cu munca, presupun? Da, bineînțeles. Și asta mult? Asta câțiva ani. Tu te-ai descurcat așa, singur? Băi, da. Sau? Nu, ai mei au fost divorțați. Și am stat cu bunicii din partea mamei. Cred că Iulia s-a deschis în fața mea. Pentru că și eu sunt o persoană deschisă, îmi place să vorbesc cu oameni, să cunosc oameni noi, oameni cu vieți diferite, cu experiențe diferite. La Uituz, la cererea Ancăi, a început curățenia și din ce am văzut până acum va fi ceva de muncă. Spor să aveți! Cât ai obosit? Nu, Doamne ferește. Nu te aud, nu ai venit la distracție. Treabă-l pe distracție. A? Hai că se rezolvă. Auzi, nu vrei să-i mutăm locul ăsta? Că nu se vede, să o punem undeva așa, că aici nu se vede frumos. O punem lângă televizor acolo? Ia trage un pic aici cu aspiratorul. Trage. Așa. Asta o mai folosește băiatul? Nu. Nu vrei să o aruncă? Amintire? Nu vreau să las amintire. Bine, o las amintire aici. Am obosit, am transpirat. Aici, nu într-o zi. Deci aici trebuie cel puțin o săptămână fiecare zi. Dar de dimineața și până seara, ca să pot să scos totul la lumină. Fac și eu așa doar ca să pot să stau, că stau aici. Deschidem o firmă de aia de curățenie. Așa? Poate și noi o bani, știi? Păi ar trebui tu cu a ta să vă deschideți firmă de curățenie. A? Începeți de la voi și faceți. Și după aia vă deschideți firmă de curățenie. Poate prinde și ea drag. Ce? Și poate prinde și ea mai mult drag să facă. În parte îmi place că s-a făcut activitatea asta când știm și noi să mai o luăm de la capăt cu curățenia. Nu-mi place că se vede la televizor. Și pe urmă zice lumea că e curat murdar, cum e vorba aia. Așa.
Mi-a făcut numai. Gata? Mai omorât. Eu te-am omorât? Păi da, mă, Cătăline, știi de ce? Că asta, cum o cheamă, Iulia trebuie să facă, mă, nu tu. Ai terminat, nu? Da, ce da, momentan. Dar aș da și aici pe balcon un pic de da? Da, și acolo. Uite, ia și asta că ai scos scoți afară. Da, o dau aici. Da, așa, mersi. Hai să vedem aici. Nu-mi place miroase. Am băgat tot la spălat. Tot ce a fost aici. Trebuie să le pun înapoi, curate. Să miroase frumos. Unde-i mașina de spălat? Ai băgat toalele? Da, am băgat, da. Dar asta e curată. O să măcar să o scuturăm un pic, da? O scuturăm? Scuturăm, da. O scuturăm amândoi? Azi că e curată. Da, azi că e curată, dar nu e curată. Ești un praf din ea? Da, mă rog, scutură-o măcar. Asta era, de fapt, treaba lui Iulia, nora mea. Dar ea trebuia să țină că fac asta. Dar fiindcă și la muncă acum, o mai iert. După ce în ziua precedentă a făcut curățenie, Anca își începe cea de-a 5-a zi, cum altfel decât muncind. De data aceasta la bucătărie, acolo unde a cerut să preia puțin controlul. Gata, vino puțin. Eu vreau să vă fac o ciorbă. Chiar mi-i fac. Chiar nu să văd ce gătești. Da? Tu o să am nevoie așa, de o oală, nu prea mare, că nu o să fac cantitate mare. Eu zic că asta e potrivit, zic. Sau... Mi se pare prea mică, un pic oala, asta e cam cratiță. Hai, găsim o oală. Facem o oală asta? Mare să faci jumătate. Hai, fac în aia și... Ia scoate-mi de acolo, că trebuie spălată mai mult. O să te rog pe tine frumos să-mi scoți tu legumele, să le am pe masă acolo, în rest mă ocup de tot, nu trebuie tu. Da. Vreau să văd eu cum ți-e ciorba, cum faci tu ciorba la tine acolo. Da? Dar de ce n-am apă? Pentru că... Merge mașina. Nu se opresc. Te oprește un pic. Nu mai ajunge presiunea aici, așa? Da, dacă merge mașina, nu merge. Ia vezi, acum merge? Hai, lasă-mă. Băi, Ne-a dat în bară. Auzi, dar altă lumină curge? Primăria oprește pentru că lumea aud îngrăzire. Serios? Da. Și ei, pe timp de zi, opresc apa. O zis primarul să nu ude în grădina. Și uite că te lasă, că dacă chiar nu ai nevoie de... Dar nu anunță, adică așa ne anunță? Da, bă, eu n-am văzut și pe internet. Pe internet, adică... Și de ce nu mai anunța că făceam ciorba asta mai devreme? Dar cine a știut? Ai văzut că dimineața când ne-am spălat sau... E fără grijale. Nu are presiune mare. Și acum de unde duce apă? De jos, de acolo. De la pompă? De acolo, de unde mă spălam eu la picioare. Păi merg acolo și o spăl, Doamne! Doamne, ferește, stai, lasă aici, că... Merg acolo, păi, dar nu, e mai ușor. Curăț eu morcovul și cu... Nu, eu mă ocup de ciorbă, mulțumesc frumos. Ce cum ai ieșit în șosete? Da, o spăl aici, păi, dar mă chinuie acolo. Ce-i asta? Primăria. Acum stăm jos să ne rugăm, cerem ploaie. Ne rugăm la apă să curgă, eu știi, like, până să umple, mă duc să-mi pun într-un castronul de la bun. Anul ăsta e... Da, dacă l-ai așa. Să aduc și carnea. Să mă duc eu să-ți iau de la magazin ce mai nevoie. Doar verdeață-mi trebuie. Dacă... Toate verdeațele. Nu toate verdeațele. O legătură de pătrunjel și una de mărar. Și nu știu dacă ai ardei, că am folosit ieri. Este. Este? Da, nu mai trebuie, că le-am pe toate. E foarte greu să ai așa cu porția apă. La 2 mai nu prea se muncește, aici domnesc liniștea, distracția și stilul de viață sănătos, pe care copiii familiei Alexoiu vor să îl înducă și mamei de schimb. Ba, mă, că sunt grele, știi cum? Strict lucram aici. N-avem buget de carpet de la... Încep cu mine sau cu fetele? Cu cine vreau. Eu sunt antrenorul vostru astăzi. Așa. Am două drepte. V-am pregătit aici
Cu asta ce trebuie să fac? Așa? Păi stai puțin că facem mărcică acum. Păi hai, arată-ne cum. Tirigo aici. Așa. Țineți asta într-o mână, în ambele mâini așa. Deci cați piciorul și le puneți aici. Și facem așa 30 de secunde, n-avem timp, trebuie să... Așa? Yes. Așa. 1, 2, 3. Probabil da, probabil o să-i prindă bine Iulie să facă puțin efort zilele astea. Sper să iasă să facă ce și-a propus, să servească cel puțin 1 kilogram. Vă loviți sunul. De pe tăi, așa. Așa? Dar nu ajung. Și-o-țin ăsta în mână. 3, 4, cât? 5, 6, 7, 8. Iulia nu pare deloc conștiincioasă în ceea ce privește exercițiile, iar asta îl cam supără pe Robert. Iulia a făcut niște exerciții în bagjocără. Nu le-a respectat deloc. N-are cum să slăbească dacă le face așa. Cătăline? Uite ce s-a făcut Cătăline. Păi Cătăline, tot ai făcut mișto de mine și ai zis. Lasă că... Râde, a? Păi de la jumate, mă. Te-ai uitat la Pampers? Nu? Nu zici, dar mulțumesc. Da? Femeia trage și fac amândoi. Eu nu pun reguli, fiecare greșesc cu Nu e vorba de reguli, de puțină inițiativă. Această emisiune conține plasare de produse. Este gata masa la Uituz și nu ne îndoim că ciorba Ancăi a ieșit bună, așa că ne interesează mai mult subiectul de discuție la masă. Poftă bună. Poftă bună. Auzi, Cătălina, ce vreau să te întreb, care a fost cea mai grea perioadă din viața ta, din viața voastră? Asta. Acum? În legătură cu misiunea, zici? Da. Asta. Asta e cel mai greu pentru voi? Da, pentru tine, că pentru ea... E și pentru ea. Da? Da. Eu o simt. Asta e. Doar de ea? Mai zice. De-aia am și plecat puțin. Nu, am așa o de asta. Pentru că și pe mine m-a luat foarte tare dorul de ai mei. Și... Eu că... singur așa. Adică n-am crezut că o să-mi fie așa de greu. Îmi lipsesc nu numai ei, și ce făceam cu ei. Adică la mine nu trecea zi să nu fiu luată în brațe de copiii mei, să nu fiu ocupată, să nu aud în gura lor, mami, te iubesc. De exemplu... Mami, ești obosită, mami, adică mie îmi lipsesc foarte multe lucrurile astea. Și-a arătat sensibilitate față de familie. Și chestia asta mi-a plăcut, cu toate că e un om matur și mi-a arătat fața asta, mi-a arătat latura asta ei. Și o felicit pentru faza asta, că alții nu fac așa. Eu zic că ne-am înțeles cât de cât. Da. Nu? Ne-am înțeles, da. Părerea ta care e despre mine? A fost ok? S-a părut ceva neregulă? În legătură cu faptul că indirect, că ești matură față de mine, știi ce vrei de la viață. Asta pentru că am o experiență mai mare. Logic, da. Logic, ai ani în spate, nu ca mine, că sunteți la început, aveți de învățat așa este. De-aia sper că experiența asta, trăită și stând în casă cu mine atâta timp, eu cred că s-o legat ceva. Chiar vreau să legătem. Da? În viața de zi cu zi să vedem cum suntem noi de fapt. Mi-aș dori să vă văd așa cum sunteți voi. Mai mult de atât vreau. Da, eu zic cu sinceritate. Da, mi-a plăcut. Am avut și de Luca, chiar mi-a plăcut. Nu pot să zic, dar nu poate să ne locuiască pe Iulia. Chiar dacă este Anca, este și comunicativă și un punct de vedere asta, dar mi este dor și de Iulia. Este a treia fata mea. Anca mai are
puțin timp de petrecut la Oituz și este hotărâtă să lase ceva în urma ei. De aici și ideea amenajării unui spațiu pentru Luca. Cătăline? Ia ce să fac cu Cătăline? Păi, Cătăline! Bă, ai făcut mișto de mine, ce-ai Pe bune? Uite, ce n-a făcut la greblesc, mă? Lasă că... Râzi, a? Păi de la jumate, mă. Ce râde? Sau, cred că am vrut să mă vad așa, cum mă chinu. Sincer, cam asta am vrut să întâmple. Asta ai vrut să fac? Ce, ia să te chinu eu pe tine puțin, că prea multe reguli, prea multe... Așa. Am înțeles că alele pui în roabă de aia, nu? Și legucule. M-am gândit, aracul ăla se potrivea, dar am zis că dacă tot vrei să te muncești așa, să te muncesc, coleg. Hai, mă, că n-ai vrut tu așa, ți-a ieșit, ai din gură. Nu, m-am gândit la chestia asta, că se rupe. Dar ăla trebuia să-l pun. Dar cum n-ai băgat? Ai băgat un cui aici? Am băgat un cui așa la... Nu, faci că-i pun eu o coadă. Vrei să-l pun eu pe ăsta? Scoate-l dacă vrei. Intră oare? Ce ușor a ieșit. Bă, că ești leacă cu grădina. Și la 2 mai se amenajează ceva și anume un spațiu curat și confortabil pentru un mic răsfăț al mamei de schimb. Cine mi-am aici? Uite bine, m-am apucat să spăl cada, că ai zis că vrei să faci o baie în cadă, cu spumă, cu așa. Păi și mie, ce mai zis să vrei să te ajut? Poți să să te ajut și eu. Bine, ia. Cu ce? Eu am vetă, epac. Deci sunt mișto. Da, și le găsești acasă. Sunt ieftine și le găsești peste tot. Deci la fiecare magazin. Mami, numai din astea. Unge, eu puțesc că tot la ei, la epac, să spun și pentru fără congelator, orice. Am văzut, da, sunt și bureți și... Da. De toate. Din câte am înțeles, ți-ai fi dorit foarte mult să faci o baie în cadă. Și de asta m-am și apucat să șterg aici. Eu aș vrea foarte mult să te bucuri de condițiile de aici. Dacă vrei, stau cu tine în baie și vorbim, că-ți place. Sună bine. Da? Revenim la Oituz, acolo unde, sub îndrumarea mamei de schimb, tatăl a terminat de amenajat locul dedicat frumușelului băiețel pe nume Luca. Avem, cum se spune în televiziune, un mic moment de culoare. Ia uite, ce-am făcut noi acolo? Hai, Cătăline, am făcut treaba aici bună sau nu am făcut bună? Nu știu, acum depinde de tine să zici dacă eu am făcut. Ai făcut treaba bună. Am făcut, ai respectat, ești... Cum asculti, ești un băiat foarte ascultător. Cadoul lui Luca, e fain. Da, mă bucur. Ia să-i băgăm puțin, măcar să spălăm pe picioare? Acum oricum nu mai e așa foarte... Wow! Ia! Ia! Nu, că nu e. De la mare când vii cu el, cum e? Tot la fel. Cum e, Luca? Îți place? Da? Drag? Nu. Atâta, doar atâta. Te-ai uitat la Pampers? Nu? Nu zici, dar mulțumesc. Da? Zi mulțumesc. Tare! Bravo! Ok? E ok? Ia de eu pupă lui Ata. Ia, dă-mi o îmbrățișare. Ți-o dau dacă îmi dai o îmbrățișare. Dă-i un pup. De ce vrei? Dar de care bombon vrei? Asta? Asta? Nu. E mare. Asta mare? Nu. Asta? Asta. Bravo. Dar îmi dai un pupic? Hai, dă-mi un pupic și eu ți-o dau. Dă-mi un pupic. Eu pupă. Iubește-mă. Iubește-mă. Ai, Doamne! Doamne, cât de scump ești ea. Mă bucur pentru locul de joacă, pentru că era în plajă. Uite că l-am reușit în mai. La 2 mai, schimbul de mame se apropie de final, iar el nu se putea termina decât cu o mică distracție, la care participă toată familia. Bine, tata! Cine sunt eu? Depinde de moment. În zori de zi
sunt motivația în persoană. De la 9 la 5, Joacu Soluții. Când e nevoie, prietena cu sfaturile bune. Eu sunt eu în mai multe variante diferite. Așa mă simt cel mai bine, în pielea mea și în baia mea. Savini Due, baia care te definește. Wow, foarte frumos! Foarte! Deci mai surprins plăcut, nu știam că faci dansări. Te-am văzut foarte emoționat, Pavel, și foarte mândru. Da, pe mine Da, ai avut emoții? Da. De ce să am emoții? Știu că dansează frumos. Da? Am văzut așa mândru. Am ceva pentru ea, dar nu o să o zic acum. Păi nu zic, dacă ești pe tehnică, așa nu... Nu ești pe natural. De când nu faci, Bianca, dans? Dansurile am început de la 3 ani, dar nu belidens. Belidens am făcut singur acasă de luna și ceva. Foarte frumos. A fost super ok. Mă bucur că v-am cunoscut, că am putut să interacționez cu voi. După părerea ta, ți s-a părut că ai interacționat suficient cu noi? Suficient cât a trebuit, până unde a trebuit. Da? Da. Eu am unele reticențe în ceea ce te privește pe tine și de-a lungul săptămânii, cum să zic, mi-au tot crescut grijile despre cum stă Anca acolo și dacă ea a fost la fel de bine primită, mă așteptam la mult mai multă inițiativă din partea ta. De regulă, într-o casă, femeia trage și fac amândoi. Eu nu pun reguli, fiecare crește după Nu e vorba de reguli, de puțină inițiativă. Nu de a impune ceva, că nu trebuie să impui și nici noi. Noi am căutat să te menajăm pentru că tocmai în ideea de a te simți bine, să nu... Ok. Dar și fără asta, puțină inițiativă din partea ta. Pentru că altfel lucrurile nu se mișcă. Dacă femeia nu îl împinge pe bărbat de la spate... Păi nu trebuie împins, trebuie să știe singur. Simbolic vorbind. Ok. Împins. Am înțeles ce... Să-i arate că vrea. Că... Am înțeles, da. Adică tu chiar vrei, eu te-am văzut că vrei. Așa. Să-i te arăți și lui că vrei ceva mai mult de la viață. Apreciez sinceritatea la oameni. Pavel a fost un om sincer, ceea ce apreciez cel mai mult pe lumea asta, sinceritatea. Și am fost, de fapt, sunt total de acord cu ce a zis el. Dacă consider că ai preluat ceva de aici sau că ai rămâne cu ceva pozitiv pe care să-ți folosească în viață. Cu siguranță mi-a rămas ceva pozitiv și cu siguranță când plec de aici. În afară, nu mă refer la confort. Dar așa, ajung acasă, da, am învățat ceva de aici. Singurul lucru cu care plec eu de aici și îmi dau seama de el acum e că se petrec mult mai mult timp acasă cu copilul meu. Este momentul concluziilor și la Uituz, acolo unde, după o săptămână grea, Anca merită din plin o ieșire la un local. Hai să ciocnim un pahar? Chiar vreau să ciocnim un pahar, așa. Noroc, sănătate. Sănătate și bine ați venit pe la noi. Da. Bine ați venit că mai am puțin și plec. Da, să știi că ne-am obișnuit cu tine. V-ați obișnuit cu mine? Da. Da? Serios. Mă bucur. Eu m-am simțit, săptămâna asta m-am simțit foarte bine la voi. Când am ajuns la început, când am ajuns, am crezut că nu o să fie tocmai bine, dar m-am simțit foarte bine în prezența voastră. Sunteți niște oameni minunați. Să rămână. Ești un tătic familist convins. Mulțumesc. Luca e un copil minunat. Deci m-am atașat de el și chiar o să fie doar de el. Cred că și el o să fie doar de tine, sigur. Ești sigur? Da, sigur. După cum se vede, chiar sigur o să fie doar de tine. Și noi ne-am atașat așa, nu știu, adică... Se știe că așa este. N-am înțelegem, n-am avut reproșuri, n-am avut certuri. Nu. Mi s-a părut săptămâna ușoară cu mine, a fost relaxată. Mi s-a părut ușoară. Da? Cu toate că am crezut că o să fie grea. De ce n-am mai stat vreo 2 zile? Da. Experiența asta mi s-a părut extraordinară. A fost o lecție de viață și încă este
Îmi pare rău că s-a terminat așa de repede. Mi-a plăcut. Chiar dacă am fost, sunt mai în vârstă față de ea, să știți că am învățat. Și ai ce învăța. E foarte deschisă. Ne-a deschis ochii prin experiența asta. De fapt, misiunea mea asta a fost. Că eu de aici n-am avut ce să învăț. Misiunea mea a fost să îi fac pe ei, măcar 20%, 30%, să fie cum suntem noi. Este cea de-a 7-a zi în care mamele se pregătesc de revenirea lor acasă. La 2 mai, despărțirea nu anunță mari emoții, însă Robert are de gând să o pigmenteze puțin. Neața, ce faceți? Mă bucur. Păi nu, veni să-mi pun. Hai să vedem că am făcut o promisiune, că te-aș să slăbești. Da. Hai să vedem, dă-ți geanta jos. Ok. A făcut tot viața cu geantă, tata, ca să o păcălești un pic. Și hai să vedem. Păi de acolo. 92. Da, 92,3, 93. Deci ai să fii 300 de grame. Deci în început, nu? În câteva zile? Da. Deci că mai mult decât la început, cât ai încercat să slăbești 2 ani. Pornim să scurtăm așteptarea. Pa, fetele, pa, Robert. Pa. Și Anca și ea la revedere de la Luca și de la bunica lui după o săptămână pe care cu siguranță nu o va uita. Gata? Gata. Mămica? Gata, nu mai vrei să mai stai la noi? Nu vreau acasă. Mi-a părut bine că ne-am cunoscut. A fost bine. Poate și pe viitor ne cunoaștem? Da. Poate cu un telefon, poate cu un mesaj. Da, cu drag. Ce facem? Ți-e dor de Iulia? Hai! Hai să mergem, că eu nu mai știu. Băi, de la față, de la vaca. Da? Mă ne lăsăm pe mâna ta, ia, condune. Eu m-am înțeles foarte bine cu ei. Soțul tău e minunat. Ai noroc. Să știi că multe femei și-ar dori un soț ca al tău. Mama. Dedici prea mult timp serviciului. Da, pentru că am zis și prea puțin timp pentru ei. Gata, s-a reunit familia. Această emisiune conține plasare de produse. După ce emoțiile revederii au trecut, cele două familii vor sta de vorbă pentru a analiza toate cele întâmplate de-a lungul săptămânii. Cum te-ai simțit tu cu familia mea? În primul rând, țin să menționez faptul că ai o familie de invidiat. Mulțumesc frumos. M-am simțit foarte bine. Nu mă așteptam să mă integrez atât de repede, zic eu bine. Mă așteptam să ai copii mici, până 6 ani. Când am văzut... Cum ți s-au părut fetele? Foarte, foarte ok. Foarte comunicativ. Adică tu ai fost ca o soră de acolo. Da, am și menționat chestia asta multe faze. Da? Da. Și băiatul? Și băiatul. Am vorbit foarte mult cu ei, mai ales cu fetele. Da? Ai comunicat? În special cu Bianca. Da? Da. Și cu soțul? Și el. Nu știu, deci sunteți foarte comunicativi. Comunicați mult. Că despre asta chiar vreau să vorbim astăzi. Da. Noi chiar comunicam foarte mult. Se vede. Comunicarea este baza. Da. Din punctul nostru de vedere. Dai voie să-l întreb și eu pe Cătălin cum e, te-a ajutat soția în ce... Da? Vă iubește foarte mult. Te-a ajutat? Da. În vreun fel acolo? Foarte mult. Da? Mă refer la moral, așa, ți-a ridicat? Te-ai simțit... La orice. Adică, având în vedere că Iulia n-a fost acasă cu Luca... Sincer... S-a descurcat? Chiar s-a descurcat. Nu zic bine, foarte bine. Chiar cum a fost cu Luca? Deci pot să am și nepoți de acum înainte. Da. Cum a fost cu Luca? Foarte ușor a fost cu Luca. Ai un copil foarte cu minte. Știu. Foarte isteț. Doar că
despre asta o să și vreau să stau puțin de vorbă. E un regulament, am detectat, să zic așa, câteva lucruri care mie nu mi-au plăcut. Ce anume? Hai să luăm cu începutul. Ei duc lipsă de intimitate. Nu aveți absolut deloc intimitate acolo. Știm, da. Soacra ta, mama lui Cătălin, se uită din patul ei în patul vostru. Da, știu. Adică e foarte greu. Este foarte greu. Da. Băiatul nu mai mănâncă noaptea. Biscuiți și suc. L-ai făcut tu să nu mai mănânci, adică? Da. Ceea ce Cum ai reușit să-l dezvezi? Foarte simplu. Copilul are doar 2 ani și face ce îi se spune. Cum te-ai înțeles cu ei? Eu m-am înțeles foarte bine cu ei. Da? Soțul tău e minunat. Ai noroc. Să știi că multe femei și-ar dori un soț ca al tău. Te iubește foarte mult. Nu vrea să supere cu absolut nimic. E săritor. Deci el își punea problema dacă eu sunt obosită, să mai stau, să facă el. Știu. De toate face. De toate. El și muncă și copilul este nebunit după el. Copilul să știi că nu te-a strigat. Doar tata. Da, doar pe tata îl strigă. El fac atașaditate. Stă mai mult cu el? Nu știu dacă ți-a povestit. Da, mi-a povestit. Asta cu el mult timp, cât eu nu am putut să am grijă de el și din cauza asta el e foarte, foarte atașaditate. Da, am simțit, dacă am văzut de fapt lucrul ăsta. Și încă o problemă care pentru mine este foarte majoră. Curățenia. Nu mi-a plăcut. Spațiul era mic, multe chestii de plăcotate. Și noi am trăit, poate să-ți confirme soțul meu, într-o cameră. Mi-a povestit. Dar în afara faptului că sunt foarte înghesuite, sunt și foarte multe meserie. Adică ești tânără, mama soacră am înțeles că e bolnavă, am stat de vorbă cu ea, face cât poate, vă ajută, că stă cu copilul, mai face o mâncare, că simte la serviciu. Dar curățenia depinde de tine, depinde. Da. Tu ești acolo, tinerica cu mama, măcar pentru copil, pentru voi. Da. El este nevorbit. Da, știu că el nu prea comunică, știu. Deci nu prea comunică el sau nu prea comunică? Știu că mie... Nu știu, noi nu am... Mine a comunicat foarte mult. Deci nu aveți timp. Din alea, în ziua aia în care eu sunt acasă, uneori mă duc și fac extra. Deci tu muncești non-stop. Da. Da. Deci... Așa îți place ție să pui munca pe primul loc și familia pe locul 2? Știi, este nevoie și de bani, într-adevăr. Trebuie să faci și sacrificii. Dar, totuși, am vorbit și cu Cătălin și el este, adică și lui se pare că muncești prea, adică dedici prea mult timp serviciului. Da, pentru că am zis și prea puțin timp pentru ei. Da, uite, aici ai dreptate. Deci sunt o fiecare zi la muncă. Nu trebuie așa. Ei neglija foarte mult. De-aia nici nu mai aveți timp să comunicați. De-aia mai ies scântei, că tu mi-ai zis că e în regulament, că e coleric, că e... Am fost așa? Nu e depus la rană. Nu este. Deci dacă știi cum să vorbești cu el, nu este. Doar că trebuie să fii puțin mai calm. Ție asta îți lipsește. Eu o să încerc să fiu mai calm. Încerci. Da. Măcar încearcă să vezi că o să-ți fie mai bine. Și ție o să fie bine. Și lui Cătălin. Și Cătălin te iubește, îți mai spun de câte ori e nevoie. Cătălin te iubește foarte mult. Încearcă să-l lași și pe el să-și exprime părerea. Nu eu mai tăia. Fiți atenți la mine. O să ținem legătura. Chiar. Doar pentru că aveți nevoie de sfaturi. Aveți nevoie de sfaturi de la oameni cu experiență, dacă sunteți de acord. Să le primiți pentru copil și să vă întăriți relația. Să reușiți în viață să vă întăriți relația. Ok. Bun, pe atunci hai să ciocnim un Să fie într-un ceas bun și să fie bine. Și cu drag, dacă aveți nevoie vreodată, vă dăm sfaturi. Mulțumim de experiența trăită și chiar mi-a făcut plăcere. Îmi iubeam foarte mult familia, acum iubesc și mai mult. O să-i prețuiesc și mai mult. Să mă bucur de tot ce am eu acasă. Noi stăm foarte bine și mulțumim Dumnezeu că am ajuns aici. Și care nu voi schimba nimic. Cred că singurul lucru care m-am învățat și să-l pun în practică o să fie ca să comunicăm mult. După o discuție din care ar avea multe de învățat, Iulia se întoarce acasă, acolo unde o așteaptă emoționat Luca. Mama! Luca!
mama. Hai la mama. Te-ai făcut de mama? Da. A fost doar de mama, a fost? Ha? Ți-am zis că ți-o aduc pe mama înapoi? Așa. Am crezut. Ce e acolo, mama? Piscinuță? Bună ziua. Bună ziua, bine, sănătoasă. Mulțumesc. Ce e acolo? Ce ai? Piscinuță? Hei, va. Și mai are ceva, băiețelul? Ce mai am? Ia du-te mai și arată-le. Hei, Diana, ce ți-a făcut mama? Hei, te-ai adus aici mama mașinuțele? Ha? Te-ai adus aici mașinuțele? Cea mai mare schimbare care am văzut-o, în afara faptului că rotunul deja că Luca, a fost un pic schimbarea de atitudine în Cătălin. Anca ajunge și ea acasă și își va relua curând viața ei obișnuită, de care este de-a dreptul mulțumită. Ai înțeles-o, mami. Unde-s copii? Casa mea, casa mea. Unde-s copii? Casa mea, eu Am zis că vine. Să o pui undeva. Da. Doamne, uite pe zi că nu mai poate. Doamne. Gata, s-a reunit familia. Mi-a plăcut că am fost folositoare, să zic, familiei la care am ajuns, dându-le sfaturi și ajutându-le cu anumite idei. Aș mai repeta experiența, dar să ajung undeva de unde să am și eu ceva de învățat. Adică să am și eu, să învăț ceva de unde voi ajunge. De aici n-am avut nimic de învățat. La Oituz, Anca și-ar fi dorit să găsească o casă mai curată. Mama e de părere că lipsa comunicării e sursa problemelor din familia Rotaru. Ea spune că Iulia ar trebui să se ocupe mai mult de Luca. De cealaltă parte, Iulia spune că nu a învățat mare lucru de la cei din 2 mai. Pentru ea, această experiență a fost în primul rând amuzantă. Cele două familii nu păstrează legătura. Sunt așa, în extaz, nu știu ce să cred, nu știu ce să... Nici nu mi se cred că e adevărat. De ce ești supărată? Îmi spui, te rog. Hai, spune-mi că rezolvăm amândouă. Hai. Wow! Nu cred că o să mă pierd aici. Ce greu e să faci. Asta e, munca, vezi? Nu e ușor să muncești. Ce mișto e să iei cu dejun, prânzul și cina să vezi toate astea. Vezi că ești la mami e greu să-ți facă ție. Tu trebuie să o asculți. Wow! Wow! Eu așa ceva n-am văzut decât în filme. Asta mai bine, sunt femeile. Nu-i voie, nu-i voie. Au 100. 110 kg. 110 kg?